First memory. C cu A. Ok. 428. C cu B, 043. Ok, it's good. We Da. go to the next one. Deci la următorul. Ok, C cu A. ok, C cu B. Ridica dracule, acolo e bun. ok. Acolo e bun. We go to the next one. Mergem la următorul. Așa. Nu mai vârpi așa. Hai. CNA. C cu A. Ok. This one is the problem. Okay?